Salutări și binecuvântări, frați dragi, din orice biserică. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Săptămâna asta, în urma citirii a mai multor capitole din Sfânta Scriptură și a discuției din școala de sabat, s-a vorbit despre credință, ce este credința. Și am ajuns la o concluzie, eu personal, nu știu și alții, dar eu personal am ajuns la o concluzie că credința este aceea care a avut-o și Domnul Iisus. Și anume, el ce primea de la Tatălui, de la Dumnezeu Tatăl Iahve, asta și făcea. Și asta e un lucru minunat, asta trebuie să facem și noi ca și creștini. Dar noi ne întrebăm, ce trebuie, ce înseamnă asta? Asta înseamnă, fraților, poruncile și legile lui Dumnezeu. Pentru că chiar Domnul Iisus de multe ori în cele 4 evanghelii spune: ați auzit ce v-a spus Moise? La Moise și la proroci spune iarăși Domnul Iisus. Moise însemnând cele 4 cărți al lui Moise, în afară de Geneza. Geneza este istoria poporului Israel și cum s-a înființat și a altor popoare, dar în special de la Exodul până la Deuteronom sunt niște învățături clare pentru noi, care trebuie împlinite de noi. Și da, mulți spunem, dar ce înseamnă asta? Că noi trebuie să ținem poruncile din Vechiul Testament? Da, între care sunt și cele 10 porunci. Nu? Și mulți dintre noi creștini spunem că le ținem, cele 10 porunci. Dar cam fugim de ele, ne e frică de ele. Și cam trăim cum ne place nouă, cum ne convine. Vorbind și citind o experiență din Sfânta Scriptură, citeam în capitolul 15 din Numeri, Dumnezeu vorbește lui Moise ce trebuie să facă și la urmă, la sfârșitul capitolului, este o experiență când cineva a făcut o lucrare în ziua sabatului, de nepăzirea poruncilor lui Dumnezeu. Și Moise știa ce trebuie să facă, dar eu cred că, pentru că a spus de multe ori ce trebuie să facă pentru încălcarea unei porunci, dar eu cred că Moise a avut o inimă de milă, de dragoste față de acela și poate putea să facă cumva să scape de sentința de moarte. Dar Dumnezeu i-a zis, nu, să fie omorât cu pietre, cel care încalcă o poruncă. Și credeți că Moise a înțeles lucrul ăsta? Nu, el doar a avut credință să facă ce a zis Dumnezeu. Și același lucru trebuie să facem și noi, fraților. Chiar dacă nu înțelegem ceva, sunt niște lucruri în Sfânta Scriptură, chiar vorbeam cu cineva, care nu le înțelegi, pur și simplu. Sărbătorile alea, de ce să țin sabatul, Dar atâta timp cât este o poruncă, trebuie să credem și să împlinim. Pentru că Dumnezeu nu le-a lăsat cu un anumit scop acolo în Sfânta Scriptură. Și noi, dacă nu putem să împlinim o poruncă, să ne rugăm la Dumnezeu să spunem: Doamne, iartă-mă, nu pot deocamdată, dar învață-mă Tu cum. Și să vă dau un exemplu. Eu am început de ceva timp, am peste 5 ani, de când țin sărbătorile Domnului. Nu știu cum. M-am uitat în Scriptură și mă rog la Dumnezeu: Doamne, dacă fac o greșeală, Te rog să mă ierți. Dar vreau să păzesc ziua asta. Chiar îmi iau concediu de la muncă pentru sărbătorile lui Dumnezeu. Cele 7 care scrie în Sfânta Scriptură, în afară de sabat. Și sabatul țin. Dar Dumnezeu asta vrea o inimă smerită, vrea o inimă plină de deschidere înaintea Lui. Nu de mândrie. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Amin.